Pacea Domnului Iisus Hristos. Astăzi, cu ajutorul Sfintei Trăimi, Tatălui, Fiului și al Sfântului Duh, cerem binecuvântare și vrem să dorim și studiem tema numărul 309 din Evanghelia după Ioan, capitolul 21 cu versetul 19, la pagina 1054. Domnul Iisus Hristos pretinde de la toți oamenii de pe fața pământului ca ei să fie responsabili în închinarea înaintea lui Dumnezeu. El dorește ca închinarea să fie corectă. Citim versetul 19. Domnul Iisus Hristos, când a vorbit, a zis lucrul acesta ca să arate cu ce fel de moarte îl va proslăvi Petru pe Dumnezeu. Și după ce a vorbit astfel, i-a zis: vino după mine, binecuvântat să fie Tatăl din ceruri care prin Duhul Sfânt a lucrat Iisus Hristos ca reprezentant al cerului, ca să cheme oamenii la pocăință. Noi trebuie să învățăm că și El are pretenții, pentru că El este Cel care a înviat și este viu. El are pretenții ca toți creștinii să aibă o închinare corectă înaintea lui Dumnezeu. Cum vine de la exemplul numărul 1, de la exemplul numărul 15, Domnul Iisus rezolvă problemele spirituale, adică celor care spune că ferice de cei săraci în Duhul. El este predicatorul. Aici, după înviere, rezolvă problema sărăciei. Da, după ce au prânzit, adică erau sătui, Iisus i-a zis lui Simon Petru: Simone, fiul lui Iona, vă amintiți cum este? Vă amintiți ce spune? Mă iubești tu pe mine mai mult decât aceștia? Da, Doamne, i-a răspuns: știi că te iubesc, paște mielușei mei. Vedeți cum se rezolvă o problemă spirituală? Cum ne spune exemplul numărul 2? Lucrurile pe care le face Domnul Iisus Hristos sunt următoarele. Domnul Iisus Hristos vine cu întrebări dificile, întrebări incomode, poate că nu-ți place. Eu am întâlnit un om sau mai mulți oameni care mi-a pus întrebări incomode. Dar eu vă spun, n-am făcut față la toți oamenii la întrebările lor incomode. Poate au întrebări indirecte sau intenționate. Acele lucruri nu înseamnă că n-am fost pregătit. Înseamnă că ei nu l-au cunoscut destul pe Hristos, aveau gânduri imature. Ei au fost oameni cu gândurile ca să poată să te întristeze pe tine ca și creștin. Da, haideți să vedem, uitați tema asta în versetul 16. Iisus i-a zis a doua oră: sunt oameni care te tot întreabă, dar ei nu vin. Ce-i pocăința? Cum e pocăința? Te întreabă: tu dacă ești creștin, tu trebuie să mă rabzi dacă mă iubești. Nu, Iisus îți spune: paște oițele mele. Vine un om și zice: tu crezi că Iisus Hristos a înviat? Eu îi răspund: da, cred. Același om continuă și mâine: simți prezența lui Iisus Hristos în biserică? Eu îi răspund: da, o simt. O simt și acum. Vine a treia oră, îmi spune: tu-l vezi pe Iisus Hristos aici. Unde sunt? La strângere, la rugăciune. Eu ar trebui să-i răspund în felul următor: dacă tu ești unul dintre aceia care împlinești voia lui Dumnezeu, eu îl văd pe Hristos în tine. Și dacă vin întrebări continuu incomode, nu totdeauna putem să facem față întrebărilor, dar în calitate de creștini trebuie să avem o închinare corectă față de Dumnezeu. Dacă înțelegem pe oameni că îl iubesc pe Dumnezeu și întreabă căci vor să împlinească, chiar dacă ele sunt incomode, noi trebuie să ne străduim să răspundem. Dacă face un pas în față,
Dar dacă n-am primit un răspuns de la Domnul Dumnezeu prin Duhul Sfânt să răspund acelei întrebări, cum ar fi la exemplul numărul 3, Iisus Hristos este prezent și cer prezența Lui să-mi dea o încredințare cu o responsabilitate ca să pot să răspunde, dar nu orice fel de responsabilitate, o responsabilitate spirituală, cum spune când ești întrebat a treia oră, mă iubești? Dacă m-am întristat într-o anumită situație și m-am întristat, recunosc că n-am fost capabil probabil să răbd acele, poate la cei din familia mea, când îmi ziceau a treia oră, mă ajuți, îmi rezolv problema. Câteodată am o dragoste probabil limitată asupra unor oameni care tot insistă, dar Domnul Iisus Hristos și-a întins mâna pe lemnul crucii și a zis, Doamne, Tu toate le știi. O știi și pe asta, că nu am putut să fac față tuturor oamenilor, tuturor problemelor, dar dacă ai fost aproape de mine, mi-ai oferit o zi de viață ca să mărturisesc acest lucru și te-ai îndurat și de oamenii aceia care n-am putut eu să le răspund, pentru că Tu le-ai răspuns potrivit, le-ai dat viață. Și ei vor înțelege. Eu le spun, paște oile mele, oițele mele și miei mei. Deci Domnul Iisus vă hrănește cu o hrană spirituală, că El s-a rugat pentru dumneavoastră, căci El este puternic, El dă învățătură sănătoasă, să fac vindecări, să fac rugăciuni multe pentru cei neîntorși. Trebuie să înțelegeți și dumneavoastră, căci responsabilitățile spirituale le aveți și dumneavoastră, să vă întoarceți și să vedeți ce bun este Domnul dacă sunteți împreună în turmă și El este păstorul nostru și atunci vom fi binecuvântați cu binecuvântări cerești. Uitați cum ne spune în exemplul numărul 4. Atunci când El dezvăluie viitorul, de exemplu, sunt oameni care nu ne cunoaștem viitorul și dacă nu ți-l cunoști, n-ai citit Scriptura și nu te-ai întâlnit cu Iisus și n-ai ascultat, n-ai stat cu El față în față, gură către gură, de la gura lui Hristos spre urechea dumitale și intră în inimă, nu se iasă pe cealaltă ureche. Dacă îl primești cuvântul, vei fi un om care îl cunoști și el îți dezvăluie viitorul. Ascultați ce curat îți vorbește. Versetul 18. Eu îți spun, ești un om adevărat, dar uitați cum spune el. Adevărat, adevărat. De 2 ori înseamnă că este justificat. Îți spun, el îți vorbește că atunci când erai mai tânăr, ce făceai dumneata? Ce făceam? Singur mă încingeam și mă duceam unde voiam, dar când vei îmbătrâni, întoarce-te, omule, întoarce-te. Uitați ce spune, singur te vei încinge și te vei duce unde vei voi, dar când vei îmbătrâni, îți vei întinde mâinile și altul te va duce, te va încinge și te va duce unde nu vei voi. Lasă-te convins de Duhul Sfânt să te ducă Iisus Hristos în împărăția Tatălui. Acolo va ajunge un credincios, un pământean. Uitați în exemplul numărul 5, vine Domnul Iisus Hristos și are pretenția de la toți oamenii, inclusiv de la mine, dorește să am o închinare corectă față de Dumnezeu. În versetul 19 a zis lucrul acesta ca să arate cu ce fel de moarte îl va proslăvi Petru pe Dumnezeu. Cum te vei închina până la sfârșitul vieții dumitale și cui îi vei sluji? Nu te-ai întors, nu-ți pare rău de toate lucrurile care le-ai făcut și nu erau după voia lui Dumnezeu. Te cheamă o voce dulce să te întorci la pocăință, să-L urmezi pe Hristos, căci El este singurul care te poate duce pe calea, adevărul și viața. Poate m-ai întâlnit și n-am putut să te fac să fii mângâiat, dar El poate. Ascultați ce a făcut. El i-a spus lui Petru, i-a vorbit, vino după mine.
După cine au mers ucenicii? După cine merg pocăiții? După cine merg cei care renunță la păcat? După Iisus Hristos, după Duhul al adevărului care este Duhul Sfânt. El este Duhul al adevăratei viațe, pentru că El te binecuvântează cu adevărata viață. Tu poți să-i arăți lui Dumnezeu că poți să fii un slujitor mai bun ca oricare, din dragoste că îl iubești. Ai făcut pasul de la întuneric la lumină. Când vei trece piciorul tău, pragul casei de rugăciuni și te cheamă, vei intra în turma Domnului, îi vei vedea pe toți frații lui Iisus cum te iubesc, te îmbrățișează, îți spune bun venit, te vei hrăni, vei urma acolo, tot ce te vor învăța. Uitați, în exemplul numărul 6, uitați, Iisus distruge gelozia și invidia. Nu mai fi invidioși pe pocăiți, nu mai fi gelos. Uitați versetul 20. Petru s-a întors și a văzut venind după ei pe ucenicul pe care îl iubea Iisus. M-a iubit, m-a primit, mi-a plătit datoria, mi-a iertat toate, mă vindecă, îmi dă lumină la ochi, îmi dă totul, sunt plin de bucurie. De ce să zic eu, Doamne, cine te va vinde? De ce tot timpul respingi? Unul după altul, eu te vind, eu te trădez, eu te vând, eu te cumpăr, vând, negustor, câștig, pierd, negustor mă numesc. Ce bine e să te numești, sunt creștin, sunt fiu de Dumnezeu, sunt frate cu Iisus. Dacă îl vei primi pe el, uitați, Petru s-a uitat la el și a zis, Doamne, dar cu acesta ce va fi? Iisus i-a răspuns, ce vrea Iisus? Vrea ca să rămâi până astăzi în viață, ca astăzi să iei o hotărâre. Câți au trecut din lumea aceasta, prietene, prietenă? De ce nu vrei să fii frate cu Iisus, să sameni cu El? Lui îi pasă de tine, eu doar îți fac chemarea. Du-te la casa de rugăciuni și să vezi cum trăiesc cei care îl urmează. Binecuvântat să fie Cel care ne-a lăsat sufletele vii, care să-ți oferim izvorul de apă vie din Scriptură. Primește-l. Mulți alții au plecat din viața aceasta. Ai rămas în viață pentru că El te iubește și ești în viață astăzi. Suntem la o rugăciune pentru cei nemântuiți. Doamne, primește localitatea de unde vin, primește vecinii mei, primește rugăciunea, Doamne, pentru cei care au fost cu mine la grădiniță, pe cei care au fost la școală în generală cu mine, pentru cei care au fost în liceu cu mine, Doamne, și mai sunt în viață, binecuvântează-i cu cuvântul Tău, binecuvântează localitatea Viletecii, comuna Teaca, binecuvântează județul Bistrița, pentru cei care au fost cu mine la locul de muncă, pentru cei care am studiat împreună, pentru cei care au suferit împreună cu mine, Doamne, binecuvântează-i cu Duhul Tău cel Sfânt, să se atingă de inimile lor. Dacă vreunul este bolnav, ascultă-mi rugăciunea, Doamne, vindecă-i. Te rog, Doamne, binecuvântează România, binecuvântează cei de la educatorii care au avut răbdare cu mine, cei din generală, învățătorii, profesorii, directorii de la licee, directorii de la locul de muncă. De multe ori n-am ascultat, Doamne, dar cuvântul Tău a intrat în inima mea să mă rog pentru toți aceia care m-au iertat de atâtea ori cât am greșit și sunt liber. Binecuvântează cărările și căile mele pe unde m-am dus și puteam să fiu de multe ori mort, decedat, dar Tu m-ai salvat ca să fiu astăzi aici să mărturisesc numele Tău. Am trecut unele granițe, unele țări, unele sate, unele localități. De multe ori am făcut ilegalități, Doamne. Dar Tu mi-ai oferit această disponibilitate astăzi să mă rog, Doamne, să ridic mâinile pentru fiecare care i-am greșit. Cer iertare și iartă-le și celor care m-au iertat.
Te rog, binecuvântează biserica din care fac parte, binecuvântează slujitorii care s-au rugat pentru mine, binecuvântează brațele acelor care mi-au făcut ungere. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, mi-a plec capul. Te rog, primește această rugăciune și vreau să citesc, Doamne, un verset. Primește nororile, primește, Doamne, rugăciunea cumnaților, a socrilor, a nepoatelor, a nepoților. Binecuvântează fratele din trup, din mamă, Doamne. Binecuvântează-mi copiii, pe Adrian și Felician. Binecuvântează-le, Doamne, Duhul în ei. Simt o binecuvântare în sufletul meu, că Tu mi-arăți că dragostea Ta adevărată este în inima mea. Hristos, Fiul Tău, este în inima mea și prin această rugăciune doresc să slujesc celorlalți într-o hrană duhovnicească, spirituală. Acest test al slujirii de astăzi doresc să împlinesc voia Tatălui Tău. Doresc să dau citire îmi vine un gând la Ioan capitolul 4 cu versetul 24. Spune cuvântul în felul următor: Dumnezeu este Duh și cine se închină Lui trebuie să îi se închine în Duh și în adevăr. În Duh și în adevăr să fiți binecuvântați, să fiți sănătoși, să fiți mântuiți. Amin.